Axolotlul este una dintre cele mai ciudate creaturi ale Pământului. Trăiește în canalele întunecate din Mexico City, unde rădăcinile copacilor atârnă în apă, iar suprafața tulbure tremură sub suflul algelor vechi. Acest animal pare să fi venit de pe altă planetă și pur și simplu a decis să rămână. Privirea lui este calmă și profundă, de parcă ar înțelege mai mult decât ar trebui un locuitor al canalului. Dacă își pierde o labă, o coadă sau chiar o parte din inimă, totul crește la loc. Rănile nu lasă urme, iar țesuturile se refac complet. În laboratoare, axolotlul e model pentru regenerare. Poate crea organe noi din propriul corp. Oamenii de știință încă nu știu unde este limita acestor capacități. Fața sa e o mască, un zâmbet etern, ochi nemișcați. Pe laterale, branchii penate se mișcă în apă ca niște pene. El nu clipește și pare să observe tot ce se apropie. Pielea sa pal-rozalie este translucidă, iar mișcările sunt line și silențioase. Chiar și corpul mort al axolotlului pare viu. Amfibienii obișnuiți se maturizează, își pierd branchiile și ies pe uscat. Axolotlul rămâne larvă pentru totdeauna. Această stare se numește neotenie. Organismul devine adult intern, dar păstrează trăsături de pui. El se poate reproduce, respirând prin branchii, și nu îmbătrânește. În natură, așa ceva e aproape inexistent. Tocmai asta îl face unic. Casa lui sunt canalele Xochimilco, rămășițele unui lac vechi de lângă Mexico City. Aici e apă rece și nămol gros, unde se ascunde ziua și iese la vânătoare noaptea. Cândva aceste ape colcăiau de viață, dar acum au rămas doar câțiva indivizi. Poluarea, canalizarea și peștii introduși aproape i-au nimicit urmașii. Când primește o rană, celulele din zona afectată revin la starea zero primitivă și încep să construiască țesut nou. Astfel apar oase, nervi și mușchi, ca și cum cineva ar fi apăsat un buton de repornire. La om, procesul de vindecare se oprește la o cicatrice permanentă, iar la axolotl, la refacerea completă. În legendele aztece, zeul Xolotl, pentru a evita moartea, s-a transformat într-un axolotl și s-a ascuns în canale. Astfel, creatura a devenit simbolul vicleniei și nemuririi. Pentru oamenii antici, axolotlul era o amintire că până și zeii caută salvarea. Astăzi, el este un simbol al Mexicului și unul dintre cei mai recunoscuți locuitori ai săi. Uneori, în laborator, axolotlul se maturizează brusc, își pierde branchiile, se întunecă și iese pe uscat. Oamenii de știință numesc asta o metamorfoză accidentală. Corpul său își amintește de menirea sa de acum milioane de ani, însă această formă este efemeră. Axolotlii adulți trăiesc mai puțin decât rudele lor acvatice. Axolotlul este azi pe cale de dispariție. În natură au rămas doar populații mici, majoritatea trăind în acvarii și centre științifice. Savanții curăță apa și încearcă să-i readucă în canalele lor natale. Această creatură arată ca un extraterestru, dar e o parte din planeta noastră. Acesta este canalul Creaturi Terestre. Abonează-te, urmează și mai multe creaturi ale Pământului. Pa!